Într-o zi m-am întâlnit cu un băiat la liceu. Nici nu-mi imagineam că o să fie dragostea vieții mele. Am început să fim prieteni și de la început am simțit că o să fie el alesul. Și am început să ne îndrăgostim unul de altul. Același sentiment a fost reciproc, dar într-o zi ne-am întâlnit față în față și am început să ne exprimăm toate sentimentele care le aveam unul pentru altul. Și de atunci am simțit că e iubire curată. Și când mi-a zis că și el mă place, am simțit fluturarea